Bună ziua, oameni buni! Eu sunt Andrei și vă facem clip cu Minecraft. Bun, o să intrăm. Ia sunt pe telefon. Cred că se aude. Bă, mă rog. Asta e altă lume, o să-mi fac una nouă. Eu singur aici. Mai de moștri mi-am făcut eu. Am cu 2 negri cu 3 capete. Abia cum se numește, dar cui? Suriva, normal. Ce? Bă! Ia lasă. Bă, bine acum mi-apare. Așa se scriu. Lumea lui. Bă, ce-am scris aici? Bă, lui. Bă, Andrei. Atât m-a scris Călin. Abia așa mă cheamă, Andrei Călin. Până acum am filmat 1 minut și 30 de secunde. Un minut. Dacă veți auzi că niște sunete audio, aia sunt mama și tata și auzi mama, că mama e plecată în Italia, ce vă pasă vouă și doar mama și fratele meu. Bă, când se încarcă? Vede clar că sunt pe telefon. Când o să opresc filmarea, când termin, o să fac cu părți. Cred, nu știu, nu, o să fac fără părți. Bă, când se încarcă? Și acolo apare... Bă, nu se apare numai pe filmă. Nu opresc. X. Bă, cum se face? Sfârșit. Bă. Așa. Al dintr-un copac. Bă, vedeam. Asta e o nume nouă. Ion și Guardian. Eu nu intru în apă, deci nu prea am ce fac. Ce să fac. Oh! De ce prima mea dată? Mai bine de la mine acum. Ce merge așa? Ce știi? E mă rog, cui pasă? Nu joc de grasă. Dacă nu crafting table. Joacă fratele meu pe calculator. Bețe. Bă, ajunge! Sabie. Nu, sabie. Sapă. Topor. Câte? 5, gata. Să mai... Unde mi-e mie toporul? Am găsit, mă trebuie să zic. Ia o să ne-ai încărcat.
Ăla este fratele meu, Tavi. Mai este fratele. Am plecat prea tata. Acum apun singur. Dar nu o să fie acum. Prea. De ce să mi-au acum? Nu mă ajută la nimic. Da, mi-a făcut bă, dracu. Păi, tu ce bă, ce copac grav. Bine, să dau doi lângă o lată. Aveam cu să puteți să am mult lemn de aici. Ăsta nu eu l-am făcut, dacă credeți, nu eu l-am făcut. Așa copac, eu v-am cum să fac un copac. Că nu am luat cum să face o casă, acum am făcut așa o filmare care să fac pe Sullivan. Nu ia tot lemnul, că mă plictisesc, m-am usat mult. E că nu mi-am gândit ăsta sau de altul mai negru. Crasele, mai ales la portocaliu, că era o lucru. Dar nu arătă bine. Am un stec și nu știu. Vă să mai urmă frate. Abia nu am să fii postul să ia. Acum încep să fac bistruța. Poți acolo, că acolo nu pot. Hai să acopăr. Doi. Eu nu prea iau copaci, știi? Ăsta e tatăl meu. Eu acum chiar filmez, tata. Vreau să filmez pe YouTube. Acum chiar filmez, serios. Mi-am instalat o aplicație care se poate filma. Dar nu vorbesc urât. Aproape cam toți copiii vorbesc urât. Fără supărare. Cum ce să fac? Bă, de când am pus asta aici? Cred că de la filmare tu faci așa, uite, mă, ei. Am luat și un copac în plus. Am luat și un copac. Am o grămadă de ele. Bă, iar ce tocă cu copaci? O, trebuie să iau cardul meu. Nu le iau. Așa, nu trebuie ce... Azi pune doar lângă ce care nu știu. Bă, aici n-am ieșit să fac un furnal. Asta e. E bine. Geamul o să-mi fac mai târziu. Ce? Stai, nu crafting paper. Ce vreau să fac?
ușă. Obi, când face tule. Să mă le face mai tare că îmi face tule și... Așa. S-a blocat? Ba nu, că se ia pe shift. Eu nu sunt englez. Ce vreau să fac? O, da. O lopată, ăsta. Asta și eu un buton. Dacă știți buton, mi-l pun aici. Să pressure play de unul în caz sau pot să mobi. Că prea nu se deschid ușa. Abia acum fi bun de piatră, că s-ar vedea. Nu mă duc acolo. Auziți cum văd cum se înceartă, nu? O, se face seară! Nu! Hai rapid! Trebuie să fac așa ca să ai rapid. Stau pe shift, că nu văd să fac numele. Hai! Mai fac că merge așa de ceva? Că se blochează. Ca să filmăm. Nu pot să mă dau. Trebuie să fiu shift neapărat în viața. Dau cu sabia. Dau din aia de vedere. Să-mi dați să editez clipul ăla să pun pe YouTube că se aud vocile. E bine. Nu pun pauză. Tu cu ăla, cu Minecraft. Dar cum a făcut Minecraft? Da? Da. Auzi, Andrei, auzi. Uite, asta tot vorbim noi. Auzi, mai bine să oprești filmarea, faci alta și facem împreună, suntem amândoi conectați, facem împreună și intrăm pe un server, direct mai mulți. Dar nu știu cum se face. Și oricum dacă trece faza acum multe canse în 2016, o să trebuie să mult până să încarcă. Asta dacă acum se șterge filmarea. Și acum O oprești și nu ștergi. Oprește-o. mi-i pun pauză. Oprește-o, și după aceea să... Gata. Hai, prima oară nu trebuie să mă uit pe telefon.